Să mor de când am zis că să fărească la camin. Cât colaș m-a pus mama să mi-e putrit. Că la tăți n-am împitrit, dar am întâlnit că din la cajutam foc, că eu fac atâta mâncare și tot. Am avut 140 de persoane, știi? Că ai avut 5, dar dacă o trebuie să mari. 30, o fost 14 pareți care au fost în viață, pareți. Și au fost 18 badanie. Am știu că Maria lui Gaga mi-a dat telefon că nu poate veni, dacă tu Marie nu zic să vii din Saliște. Ileana lui Pascu din Arad o fost beteagă. Nu, o vine femeia la 6 săptămâni. Dar tu ieși din Saliște, n-a vrea de a veni. Ileana Onucului, Ileana Onucului, i-am botezat doi copii. Eu nu i-am cununat. Când o fac cu nuntă cu feciorul, până s-o sparat, și eu am carat de la mine, de tăi la brutărie, cum s-o pregătit, am dus de la mine. Și am lucrat și când a murit tata, a avut de făcut cu ei. Când a murit mama, a avut de făcut. Și nu s-au căscuiat de fiare, nu de făcut, de nu, a murit mama. În iulie. Nu știu, adică nu eu cum am zis, m-am dus când o propăsesc după Piști. Am dat telefon la cările și am spus cine a murit. Eu murit mama Marie. Am zis, ce buble la să fie fratul, să fie fratina două. Că și eu ori am avut bucurii, ori am avut supărări, Marie a venit. Și mi-a ajutat. Și m-a dus dacă nu s-au, da? De ce nu ca Lupiș, nu? Nu mă când o murit, am să la cât minore să te care. Asta la poștă. Nu s-a zis că mai ai de făcut eu, nu? Să diriginte, să dau Dumnezeu să nu oare mama Marie, că zic am sunat la cât mi, dar nu știu cine a murit. Am ori Anglia Florianilor să nu moară, și cum de două ori murit. Și Maria mi-a venit, ori la ce? Fata-i Maria Matușă. Adică tu. Nu viu înapoi, mă întâlnesc cu ea și nu spune cum rimâță. Nu. Zic, mă duc. Că salbă de la 30 de ani. Zic, mă duc. O vecină, că nu mă patine, dar pe ea. Uite că Maria m-a spus și eu. E tot asta să duce până la așa de zice, nu trebuie să zici și eu. Am obligația să plătesc inițiativă, dar în fața cine te aduce pe muri? Dar aici trăiesc. N-am mai zis. Muri de atunci și s-a dus. Tu el, o mers pe la catolici, după lumină, că eu n-am apucat, nu știu nepune, n-am știut că merg el până în bară. Zice, de nu este, și treaba pline de apucă, am după dus până la voi ce putea? Nu mă văd mai de om nici, mai de om, nu, dar tot. Tu. Și ei tu nici nu. Îl întreb pe copil. Nu vă știu, că mai mă. Ce trebuia ce era. Da. Când ce-o cununat. Da. Cine mă ce-o cununat? Aveam o întrebare asta. Cum cu cine? Cu mama asta. Dar tu când o murit, de ce ai venit fără de femeie? Că nu pot de da, ușa de acolo. I-am însă că i-am fost și drușcă. Nu pot să lași. Nu gândat. Când o dat în vecheață. Eu n-am promis, spus o femeie. Vai, că te duci o stegare, dar nu dus că și drușca. Că și eu am pe acolo. Mă știu, da? Cum vă mâna ai vorbit așa foarte mare?